Pentru mine, portul tradițional înseamnă marca mea identitară. Pasiunea mea a început, nu are un început, e dintotdeauna. De mică am fost atrasă de costum, sau nu neapărat costum, de tradiții. Eram foarte fascinată de ce făcea bunica. Bunica își punea fota, o scotea pe pervaz la fereastră, la aerisit. Era o fotă din altă zonă etnografică, apoi am descoperit eu acest lucru și tot timpul o furam. Dar o furam să mă îmbrac cu ea sau o furam să o pun pe iarbă și să dorm pe ea. Am copilărit în satul Moromeților. Și am copilărit la țară, desculță, îmbrăcată doar cu o cămașă, mâncând din grădină roșii proaspete și brânze de oaie. Bunicii mei au avut oi. Când a murit bunica, Dumnezeu să ierte, acum 8 ani, după înmormântare, nu știu de ce, am zis că a fost probabil un semn de la bunica, am întrebat de fota bunicii, unde e fota lui mamaia. Și nu mare mi-a fost mirarea că nu am mai găsit-o. Tata nu știa unde este, mama nu știa unde este, nu știm. Apoi, cred că abia la un an de la căutarea mea inițială, am găsit o cămașă de Telorman, o cămașă interbelică. Povestea cămășii este fabuloasă. Eram la o doamnă în curte, o doamnă foarte în vârstă, cunoscută în sat de aproape cea mai în vârstă și cea mai puțin rațională femeie din sat. Și am intrat în curte, am întrebat-o: mama, ai și mata o cămașă sau o fotă sau un brâu, ceva? Nu, că nu am. Dacă vrei, du-te în coșar și caută în coșar. Și am văzut o altiță, am vărsat sacul și am găsit acea cămașă, care este absolut minunată. Este cămașa mea de suflet. Asemenea altor semne, după ce am găsit acea cămașă, la câteva zile mama a găsit fota bunicii. De fiecare dată când îmbrac un costum popular, eu mă simt gătită, mă simt femeie. Și mi-am dat seama că bunicile noastre și mamele noastre, dacă am mai avut ocazia să mai poartă un costum popular, mi-am dat și eu seama ce înseamnă să te gătești. Este atât de frumos să stai, de obicei te îmbracă altcineva, știi? Pentru că e foarte greu să te îmbraci singură. Și este un sentiment unic și minunat să te îmbrace cineva, să te gătească cineva. Și acum, la rândul meu, eu am început să îmbrac alte fete și mai ales mirese și îmi spun: acum m-am simțit și eu gătită. Pentru că una e să tragi pe tine o rochie și să-i închizi nasturii, și una e să te îmbrace și mama, și bunica, și nașa, să te gătească, să-ți pună marama în cap sau ce are portul. Este o diferență enormă și îți recomand să te îmbraci. Eu nu fac decât să promovez portul popular și să adun piese cu suflet. Un colecționar adună piese care sunt valoroase. Eu adun piese care au povești. Povești pe care în viitorul meu le voi da mai departe. Copiilor mei, copiilor prietenilor mei, care își doresc asta și își doresc să promoveze România mai departe.